sunt Răzvan. Astăzi ne vom juca The Sims 3. Hai să dau puțin mai încet. Ok, și-ar am uitat să-mi scot. Scuzați acum. Ok, hai să mergem la option și o să scoatem tutoriale, că le știu. Că m-am jucat. Pentru că server nou. Ok, o să dăm niște randomuri. Mă da. What the fuck? Ai, fuck. What the fuck is this no random? Bun. Ok, doar papucii vreau să-i schimb la acesta. Păi, dracu albaștri. Deci va fi simul nostru. Ok, să-l facem nice guy. Să facem... Care va fi numele la sim? La simul nostru va fi... Tare fură. Ok. Și gata, boss. Ăsta va fi simul. Ok. Hai să-mi bag. Așa. Da. Nu așa. Hai să-mi bag, frate. Nu. Mergem aici. Ce facem noi? Penic. Sper să vă placă să ia. Da. Dar n-am mâncat. Dar mai era niște de... Hunger și ceva de genul ăsta. Ok, știm că... Bineînțeles că avem și bani în acest joc, dar... Da. Să-mi bag pușca. Da, menu, bun, nu așa parte. Ok, și puteți face chestii epice. Dăm cover. Boing! Lasă. Acum dăm clean. Nu goal tu. Păi dai clean up. Ok, acum suntem reg, așa e. Ok, să facem hygiene 0. Key cover. Păi dai clean up. The fuck, dai. Deja putem în puii mei. Pe mine dai în have a shower. În puțutule. Și șmecher de Sims 3. După să mergem aici la telefon. Să dăm job search. Și am crescut hygiene-ul. Nu scotăm. Care păreți, da. Ok. E bine. Hai să mergem în oraș. Town map. Sper să vă placă seria. Ok,
să mergem la facem niște prieteni. Johnny. Bă, da, bună, femeie, nu stă și pe aici. Nina, mergem la Nina. Mergem la cont prietenă pe asta de aici. Și să facem o serie de Minecraft Vanilla Single Player. Nu intră în casă ca un idiot. Bine. Lol, ok, deci nu e acasă. Mergem în town map. Da, vreau să mă duc în town. Și o să ne facem prietenă tot asta. Da. O să facem doar friendly pentru început. Așa. No. Ok, deci nu se poate. Ok, deci o să mergem pe să învățăm să facem de mâncărică. What the fuck? Town, da, vreau să mă duc în town. Fuck. Get shot. Ok, mergem, uitați. Să-mi bag piciorul ăsta, nu știu unde nu. Nu, o să mergem aici. Așa, nu. Bă, eating meal. Ce cu $2000. Și fucking rapidă. Grilled. Spa. Pizza. Lol. Pac de pune aici. Asta cum să cumpărăm noi. Ok. Acum mergem aici. Mamă, de câte grilci. O să cumpărăm o pizza. O să facem o pizza. Ok. Mergem acasă, dar nu acum. What the fuck, are mașină? Ok, deci cam atât că ați spus, dacă chiar v-a plăcut, nu uitați să dați like, share, subscribe. Până data viitoare, n-am ce să mai zic decât pa.